Creștinii ortodoxi le sărbătoresc astăzi pe Sfântul Mare Mucenic și Tămăduitor de Boli, Pantelemon, numit încă în popor și Pintilie Călătorul. Astfel, în toate bisericile au fost oficiate slujbe de pomenire, iar enoriașii au fost miruiți de 7 ori cu ulei sfințit. Sfântul Pantelemon este unul dintre cei mai cunoscuți și iubiți sfinți ai Bisericii Ortodoxe, supranumit în popor și doctor fără de arginți. Se spune că nu a umblat după averi, s-a mulțumit cu ceea ce putea avea din rosturile lui și nu cerea de la nimeni să-i plătească pentru binefacerile făcute. Noi ne rugăm în această zi către mijlocitorul nostru ceresc, Sfântul Mare Mucenic și Tămăduitor de Boale, Pantelemon. În această zi, în toate bisericile din cuprinsul Metropoliei noastre și nu numai, se săvârșește Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie și ne rugăm cu toții ca El să mijlocească și să ne aducă prin rugăciunile celor care se roagă, să aducă să ne dea sănătate în primul rând. Și în bisericile și în mănăstirile noastre se săvârșește astăzi și una din cele 7 taine a bisericii, taina Sfântului Masu. Creștinii spun că s-au rugat atât pentru tămăduirea bolilor, cât și pentru bunăstare în familie. Mă rog mereu la Sfântul Pantelemon pentru sănătate, pentru iertare de păcate, în primul rând, și să ne păzească de tot rău. E o sărbătoare foarte importantă pentru familiile noastre, cred că pentru toată populația noastră. Am rugat pentru familia noastră, pentru tot poporul nostru, că suntem năcăjiți, plecați, venim, ne ducem, nu înțelegem nici, nu mai știm de sărbători. Cărțile bisericești scriu că Sfântul Mare Mucenic și Tămăduitor Pantelemon s-a născut la Nicodimia și a trăit în secolele 3-4 după Hristos. Pantelemon, al cărui nume înseamnă în toate milostiv, și-a dedicat viața slujirii celor suferinți și umili. În această zi se mănâncă porumb și dovlecei pentru a fi mai viguroși în timpul iernii. În ziua de Sfântul Pantelemon se împart multe fructe pentru ca poamele să nu fie vermănoase anul următor.